și frumos aici. Hai, Artur, deschizi? E ca nici. Asta deschide cum vrea el, că care raznița cum se deschide, nu? Nu trebuie să rămâi... Eu cu hârtie, ne trebuie. Nu mai trebuie hârtie. Da parte di tutti noi. Grazie. Glielo scotch. Ma toglielo scotch. Oh, rupe Artur. Fai così. Così. Dar lo stesso trebuie să deschizi și aici. Ia vezi? Așa. Trebuie faci și să te duci. Ia întoarce să te duci faci. Cine este? Bionicle! Canonical! Wow! Artur! Eeeh! Questo era... Bello! Ma non so come si fa, guarda. Tombola, dar și e asta Sono tombola. dei giochi. Giochi. Di società. Wow! Tipa scarichi, da. scarichi. Da, tipo scacchi. Hai, Guarda dați-vă. come sta indicando. Hai, dați-vă afară. Bello. Artur. Uite la mine, bine. Hai, du-te tu. Hai în parte. Hai, du-te tu cu dânsii. Deschide și tu. Dai. Io volevo questo. E mi deschida questa. No, anzi, Apre altri, sono ancora. perché qua ho il mio iniziato. Che bello questo. Sono dei giocattoli. Non so come si chiama. Artur a trecut avantigia, vezi? C'è anche il CD. Artur, apre, apre, Artur. Questo, Apre, che le vuoi, dai. Non è per me. Tieni Arthur. Arthur, dati che stai. Questo c'è la scotch. È bello. Ti collo. Mai, неужели așa hârtia asta întraiurea mai acel mai. La banca le sdusce. Da. Scuză-mă, de prin ce